Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Așa, și acum să venim la noi acasă, mai precis în marginea Bucureștiului, în orașul Popești-Leordeni. Ce s-a mai întâmplat? Acolo, în Popești-Leordeni, care este chiar lipit de București spre Berceni, în partea aia, s-a făcut o pasarelă pietonală, adică o pasarelă pietonală, ceva care trece peste drum. Da, deci o pasarelă. Dintr-o parte, practic în cealaltă parte, ajungând în fața stației de metro de acolo. Deci dacă ești stația de metro, dacă ești din stația de metro și vrei să traversezi strada, poți să traversezi, faci o românească, pur și simplu traversezi, sau dacă ai condiție fizică, o iei peste pasarelă. Oricum, progresul, știți, nu poate fi oprit, este super treabă și pentru la un așa progres se cuvine și un monument care să, cum să spun, pentru vecie să se anunțe acolo că s-a făcut progres. Și primarul Petre Iacob a comandat și plătit din bani publici, evident, un totem. Știi ce e la totem? Un fel de piatră cubică funerară mai înaltă. Așa, ca o, exact, ca o piatră funerară mai înaltă și mai pălat. Asta e totem, știi? Și așa, acest totem, în cinstea celor mai importante 10 persoane implicate în realizarea pasarelei pietonale, care a fost inaugurată acum un an. Deci, pe acest totem sunt deci trecut. Exact cum Ștefan cel Mare apare pe toate mănăstirile. Da, eu, Ștefan pe care le-a cel Mare titorit, făcea mănăstiri, primarul face toteme. Sau totemuri. Mă rog, pasarele. Pasarela, mă. Face măi, pasarele, totemul este... anexă a lasă pasarela, mă, eu de totem zic. Asta, păi, asta mă interesează. Da, dar nu poți să o scoți din context, Vlad. În ce sens? Totemul este o anexă a pasarelei. De ce? Că și Ștefan făcea biserica și făcea și o piatră la intrare. Făcea clopotnița, vrei să spui. Un fel de totem. Da. Nu, sunt legate, are dreptate, Luca. Adică nu se, orice pasarelă pietonală trebuie însoțită de un totem, asta spuneți. La noi așa ar fi. Adică așa dacă ăsta e prețul, da. Păi tu gândește că pe Valea Prahovei, în zona aia Comarnic, Bușteni, ne rugăm de 25 de ani să apară pasarele, să nu mai traverseze lumea, să poată să meargă mașinile. Dar dacă se vor face, să fie și cu totem, da. Fiecare și nu pasarelă se poate, practic, sunt uluitor de greu de făcut astea. Așa este. Și nici nu merg fără totem. Și cred că n-au luat de totemuri, de fapt, cred că de-aia nu. După cum vezi, nici Ștefan cel Mare n-a făcut pasarele, da, că era că chiar foarte greu să le faci. Da. Și pe, pe acest totem este un disc cu un porumbel și scrie orașul Popești-Leordeni, revii mereu acasă. Eu de la porumbelul ăla m-am enervat. Scrie așa, profit de ocazie, spune domnul primar, să vă prezentăm și nou logo al orașului. Un porumbel. Care să ne aducă aminte tuturor popeștenilor. Dar este Popești-Leordenilor, nu știu de ce este Popeștenilor. Nu merge, ba, da. Au ei ale lor acolo, nu te baci. Tuturor popeștenilor, că oriunde am merge, revenim mereu acasă. Mai înțeles? Deci, practic, oricât ai plecat... Pe modelul porumbelului, de care nu mai scapi, că el se întoarce, că el crede că acolo e acasă. Da, după modelul poți scoate fata din Vaslui? Dar nu poți să scoți Vaslui din așa. Oriunde merge, revenim mereu acasă și pentru asta trebuie să iubim Popești-Leordeni. A scris primarul pe pagina de Facebook. Deci, este un porumbel, ca să știți. Asta este logo-ul. Și interesant ce scrie pe, cum spuneam, pe acest totem. N-au avut bani și de diacritice. Da. Descrie nu remarcă. Petre Iacob. Azi sunt 10 nume, unul sub altul. Aș vrea să le dau citire să rămână pentru merită, posteritate. Merită, da, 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 da. Petre Iacob, primarul orașului Popești-Leordeni. Daniel Baluta, primarul sect 4 al MUN București. A, deci sunt înfrățiți cu sectorul 4 acolo. Da, păi acolo e... la limita. Da. Da. Mariana Personaru, director DIR Patrimoniu PMB. La B n-au mai pus punct, deci e P.M.B. Băi, este o bătăie. Da. Cristian Zarescu, SEF Cabinet Primar Sect 4. Cristian era Zarescu era cunoscut pe vremuri ca jurnalist la Realitatea, dar el a devenit SEF Cabinet și are altă viață acum. Diana Artene, secretar general Primaria Sect 4. Gabriel Mocanu, director general Metrorex. Pentru că și Metrorex-ul, practic... A pus ceva know-how la ei acolo, pasarelă. Da, au făcut stația de metrou. Și astfel au permis... Au generat. Au generat necesitatea pasarelei care da. A produs totemul. Deci lucrurile vin de sunt legate. Continuăm. Cornel Vajaiac, DIR Proiectare Metroul SA. Da, la fel. S.A. nimic. Consuela Dumitrecu, arhitect Metroul S.A. Dumitrecu. Dumitrecu. Băi, deci ăștia au dat 20.000
de euro pe un ceva pe care l-au pus acolo și au greșit, n-au pus, poate, de fapt, stai, că poate... Dar măcar e de, că n-am fost, e de marmură, e de ceva, de onyx, de... E negru. E negru. Băi, poate pe doamna chiar o cheamă Consuela Dumitrecu. Și nu Dumitrescu, cum? Da, cum? Da. Noi credem că este, de fapt, Dumitrescu, adică avem așa... N-am verificat din trei surse și nici măcar dintr-una cum o cheamă pe dânsa, dar presupunem că nu o cheamă totuși Dumitrecu, așa cum apare pe totemul pentru vecie. Și ca să închei, mai este domnul Iordan Pencu, proprietarul terenului donat. Bă, omul măcar a făcut ceva, a dat ceva. Alin Teodoreanu, city manager Popesti, minus Leorderi. Deci asta e pentru vecie, este obiectiv turistic. Mergeți 10, și pozați-vă cu totemul ăsta, ca așa ceva, 20.000 de euro. Tata. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.